prieteni ruși. Cred că astăzi o să facem mother cooking. Mother cooking. Da, dar noi nu o să vorbim în engleză. O să vorbim în română, că mother acea mamă Da. vorbește în engleză, este din UK, da, o altă țară. Noi suntem din România, Tare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nouț videoclip la țară, partea 21. Și vreau să vă spun că astăzi sunt în grădina cu legume. Și auziți bibelicile? Da, le-ați auzit. Mergem să luăm usturoi. Da, pentru că acolo am văzut pe TikTok. Pătrunjel. Pătrunjel. Da. Haide, Și nu trebuie să punem banane sau fructe, doar legume, nu fructe, doar legume. Și am luat mergem la usturoi, pentru că aici în grădină nu mai avem usturoi. La bunica mea l-a luat pe tot. Ascultători, vom lua niște pătrunjel. Igiți! La umbră. Uitați, cel mare e Blechi și celălalt e Cercel. Nu i-am mai scos de mult cât în curte. Și am cei doi, pistole și pisică. Eu am o fată și un băiat. Pe fata pe una o cheamă Kitty, pe una Tommy. Mie mi-e frică de găini și de cocoși. Aici mai e vreunul? Niciun ou. Hai să vedem în căsuța lor acolo. Da, subscribe. Să nu scrie sub puti. Ok, gata? Da. Lasă să cloștească. Pe ce vrea să facă? Vreau să stea un pic cu ouăle, să se relaxeze. Ce le făcea? Le cloșca. Le cloștea? Da, le cloștea. Dacă vreți, puteți să vedeți și cloșcoța cu voi, sunt așa drăguți. Dacă vreți. Uite, i-am făcut bunii o căsuță aici, în curtea de joacă. Uitați! Uitați! Și asta e mama cloșcuța. Deci sunt așa de drăguți. Sunt prea drăguți. Așa. Bine, dragilor. Gata, am luat și usturoi. Hai să punem și niște cartofi. Bine, acum... Gătim, like, Astăzi vom găti ca mother. Am strâns aici toate legumele din grădină împreună cu fetița mea. Am pus tigaia la încins. Nu folosim nici ulei, nici unt. Așadar, începem. O să mă ajute și fetița mea Ingrid. Și începem prin a pune puiul, usturoiul. Ingrid, mă ajut cu usturoiul? Hai. Să-l punem așa pe aici. Dar atenție să nu atingem tigaia, da? Că e încinsă. Ok, am pus mult usturoi așa cum pune mother. Acum, o să punem o ceapă, dar ceapa trebuie să o tăiem un pic. Avem așa, dovlecel din grădină, două bucățele de dovlecel. Mai avem cartofiori, aceștia sunt preferații lui Ingrid. Ea va mânca. Începe să arate tare bine. Mai avem o roșioară pe care o să o punem aici și pe ea. Ok. Ingrid mă ajută puțin cu telefonul, o să-l țin așa, ca să iau eu un cuțit. Să tăiem. O să ții așa, nu?
așa. Ține-l confortabil, da? Da. Și filmăm aici legumele. Ce delicios pare. Delicios și sănătos în același timp. Da. Așadar, Fără calorii. fără calorii, avem o ceapă roșie Ceapică. din grădină. Vom pune doar jumătate din ea, ca să nu fie chiar așa de multă. Da. Și avem un morcov, tot din grădină. Îl tăiem puțin și îl punem și pe el aici. Ce delicios. Da. Noi suntem în țară. Foi din asta de ceapă. Oh, vrei să zici rădăcina? Sunt, Foi. da, dinspre la ceapa verde. Ce delicios. Hai să lăsăm doar atât. Și bineînțeles, preferatul meu, Pătrunjel. acesta este leușteanul Oh. și vom pune și Și niște aici pătrunjel. este jumătatea de la ceapă și aici e și leușteanul a acoperit pătrunjelul. Da. Sare românească. Sare românească. Ea pune sare englezoaică. Englezească. Da, englezească. Noi punem sare de România, care este de calitate și este sănătoasă. Mai sănătoasă decât cea care vorbește în engleză. Da. Acum vom pune puțină apă. Apică rece sau caldă? Rece. Pot eu să pun Sigur că apa? poți să pui apa. Atenție. Suficient. Minut. Vedea rezultatul după 30 de minute de când am pus legumele și cărnița. Ce zici, Ingrid? Cum ți se pare? S-au și gătit. Ia uite. Ceapa, cartoful s-a gătit și el, dovlecelul nu mai zic, usturoiul, wow! Cărnița trebuie să o întoarcem, dar este și ea gătită, doar că trebuie întoarsă, pentru că, uite, aici nefiind ulei și nimic. Fără Mă calorii. ajuți tu cu telefonul să-l ții? Da. Mulțumesc. Uite, au spus abonații că chiar își doresc să-mi vadă fața. Păi, să ai puțină răbdare, că întâi gătim aici și apoi o să degustăm totul. Bine. Ok. Di-di-di-di. Cartofiorii ăștia or să fie ceva. Absolutely delicious. Aici avem acel usturoi copt împreună cu pui. Oh my god. Deci arată bestial. Mâncărica noastră este gata. Arată și miroase incredibil. Ingrid o să guste pentru voi. Să vedem dacă gustul este pe măsura așteptărilor. Pe tot? Yummy. Ia să vedem. Cum ți se pare gustul?